Salutare tuturor, Ans Hermannstadt aici. Acesta este un videoclip scurt, rapid. Este un videoclip de update al mormolocilor. Aici deja avem o broscuță, după cum puteți observa. Și mai avem mormoloci care încă nu sunt la fel de dezvoltați ca această broscuță. Am comandat pentru ea niște musculițe speciale pentru broaște de terariu și acum aștept să-mi ajungă musculițele. Zilele astea ar trebui să-mi ajungă astăzi sau mâine. Și-a absorbit toată coada ieri, deci ar putea să mai reziste cam 3-4 zile fără hrană, dar oricum îmi vor ajunge musculițele. Și atunci o voi putea hrăni, va fi prima hrănire, iar atunci vom putea, când îmi vor veni musculițele, voi putea să le și înmulțesc. Și da, cam asta am vrut să vă spun. Am vrut să vă fac un micuț update la ce mai fac mormolocii în acest bazin. Acesta este un videoclip foarte scurt. Să-mi spuneți dacă vă plac aceste videoclipuri. Probabil o să mai fac astfel de videoclipuri de update, așa foarte rapide pe parcursul săptămânii. Dacă am făcut acest videoclip nu înseamnă că sâmbătă sau duminică, după cum știți eu postez un videoclip în weekend, sâmbătă sau duminică, asta nu înseamnă că atunci nu voi mai posta. Adică asta este un videoclip extra, ca să zic așa, sâmbătă sau duminică, tot voi posta. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne revedem la videoclipul viitor. La revedere!